Revista Automotor și Sport vă salută din China. Din China, de pe marginea drumului, din păcate, pentru că cred că e singura mea șansă să fac un video cu mașina asta. Ce am eu aici? De ce am venit eu în China? Am venit în primul rând ca să văd salonul auto de la Beijing și pe care l-am văzut ieri, cât am putut să văd din el, că e cel mai mare din lume. Iar astăzi avem un program, un test drive. Bine, un test drive care ar fi putut fi mai bun, dar în fine, e un test drive cu acest model care se numește iCour. Și, mă rog, marca se numește iCour, modelul este V27, cel mai mare model al lor. Ce este iCour? iCour este se numește de fapt iCar în China, dar cum vă imaginați că ar fi niște probleme să aducă numele ăsta în Europa, i-au spus iCour. Și i-am întrebat de ce iCour și au zis că voiau să rămână totuși cu ideea de iCar, doar că au mai pus un U și U-ul ăla vine de la user. În fine, da, e cam așa cum sună. Dar așa au spus. În fine, v-am spus, este cel mai mare model al lor și are undeva la 5 metri și un pic. Iar în Europa o să vină, mașina asta are și un kit aici frumos, o scară, iar în Europa o să vină, așa arată, în Europa o să vină fără această roată de rezervă. Da, nu știu de ce, stopurile astea seamănă, când sunt aprinse mai ales, seamănă bine tot cu cele de pe Defender. Așa, stați un pic să ne uităm și aici. Aici sunt bagajele noastre, ăsta ar fi portbagajul. Ok, ce are specific mașina asta? În primul rând, o vedeți cum arată, cu praguri, da? cu pasajele astea la roți. Ce să aibă? Are accente de Toyota Land Cruiser, de, nu știu, Mercedes clasa G și de Defender vechi. Ceva de genul ăsta. Da, chiar are. Și, mă rog, ei spun că marca lor pe asta se axează. Pe aceste forme așa puternice, vedeți, deviza lor Classic Never Fades. Iar a modelului Born to Play. Da, nu sună rău, nu sună rău asta. În fine, ca urmare, să vă spun repede, cred că ne pregătim de plecare, să vă spun repede și cei cu mașina asta. Este o mașină care este propulsată electric, dar are motor termic pe post generator. Adică motorul termic nu antrenează niciodată roțile, nu are legătură mecanică cu ele. Există o versiune cu tracțiune spate, dar la vedeți la cum arată mașina asta, nu înțeleg de ce ți-ai cumpărat-o cu tracțiune spate. Înțeleg la un SUV, da? Asta nu arată SUV. În fine, apropo, uitați-vă aici. Aici sunt pneuri de stradă, da? La modelul următor sunt niște AT-uri, cum trebuie. Cam așa arată. Bun, deci are o versiune cu tracțiune spate, cu 252 de cai putere, parcă, și mai are ceea ce conduc eu aici, o versiune cu tracțiune integrală, adică două motoare electrice, care totalizează 456 de cai putere. Asta înseamnă că, da, camioane peste camioane, v-am spus. Fac filmarea asta aici pentru că nu știu dacă mai am ocazia în altă parte. Bun, să revin. Deci două motoare electrice, tracțiune integrală, 456 de cai putere și mașina asta la 2,3 tone ale ei ajunge la 100 de km pe oră în 5,5 secunde și merge cu maxim 180 de km pe oră. În fine, ce mai are mașina asta? Mai are o baterie interesantă, 34,3 kWh parcă. Este o baterie care se încarcă, deci mașina este plug-in, clar. Este o baterie care se încarcă la AC, este o baterie care se încarcă la curent continuu cu 100 de kW, ceea ce este foarte mult. Sunt mașini electrice care se încarcă cu 100 de kW. Ăsta este un plug-in, este foarte, foarte mare puterea de încărcare pentru un plug-in, atenție. Ca urmare, bateria asta se încarcă de la 30 la 80% în cât ziceau ei, 20 de minute, ceva de genul ăsta. În fine, autonomia electrică ar trebui să fie undeva la 120 de km. Autonomia totală aproape de 1100 de km, pentru că mașina are și un rezervor de 60 de litri de benzină. Cam asta ar fi despre
despre motorizare. Să ne uităm rapid și la interior, pentru că oamenii ăștia zic că noi conducem mașinile, dar nu prea au prevăzut așa timp pentru filmări de astea. Cam așa arată mașina, se descrie, iCar descrie, da. M-a exasperat stația asta. În fine. iCar spune că vorbim despre o marcă premium și vă vine să credeți sau nu, este premium. Sunt materiale premium, sunt finisări premium, un sistem de sunet Pioneer. Vedeți tot felul de elemente care să arate că este un off-roader serios. Cam așa arată. Aici avem, vedeți? Plafonul ăsta împărțit așa frumos, cu lumini ambientale, care sunt și la uși. Foarte mult spațiu în spate. Ignorați cablurile și mizeria de pe acolo, suntem pe drum. Foarte mult spațiu în spate, cam așa arată. Iar aici avem integrat în bord, vedeți ce frumos e în linia asta, care se continuă și aici. Este tabloul de bord, practic, de 8,8 inch, parcă așa știam eu. Și aici un display central de 14,9, care arată ca orice display de pe mașini, deja nu neapărat chinezești, dar în special mașini chinezești. Cam așa arată. O să vă arăt și un consum rapid. Nu, întâi vă arăt ceva la setări. Energy. Vedeți, avem 70 de km range electric, rezervorul de 60 de litri asigură și el 630 de km acum, dar cred că nu mai e plin. În fine, avem rază. Avem autonomie totală de 700 de km după ce am mers ceva. Aici până unde să încărcăm bateria. Și ce mai are? Stați un pic să mai vedem. Tot felul de sisteme de siguranță. Mașina asta nu e făcută neapărat pentru Europa. Pe oglinzi are niște inscripții într-o limbă arabă. E făcută ceva pentru statele din Golf de acolo deocamdată. Bun. Aici datele mașinii, vinul și nu știu ce. Energy, ok. Charging. Uitați-vă aici ce avem. Bineînțeles, autonomiile astea NDC și VLTC. Nu știu de ce mai dau și NDC, că noi ne o să ne luăm după VLTC, care e un pic mai aproape de VLTP-ul nostru, dar mă rog. Bun, vedeți ce mai are aici o opțiune interesantă pe care în Europa nu știu dacă ajunge cu ea. Stationary Charging. Practic, poți să încarci mașina asta pe loc de la motorul termic. Apoi mai avem aici precondiționarea manuală a bateriei ca să o încălzești sau să o răcești când vrei să te duci la stație, se încarce cât mai repede. Apoi, modurile de rulare, Hybrid, Fuel Priority, Electric Priority și High Speed Balance. Asta urmează acum pentru că o să mergem pe autostradă. Uitați-vă un pic, Fuel Priority, aici încearcă să folosească mai mult motorul termic, Electric Priority și aici Force TV Mode. Iar aici îți spune că dacă vrei neapărat să o faci să meargă în electric. Astea două moduri se completează. Ce mai avem aici? Îmi place că au niște butoane fizice pentru climatizare. Bineînțeles, climatizarea o poți avea aici. Uitați-vă cum arată. Aici avem și moduri de rulare. Uitați-vă ce frumos arată butonul ăsta și avem așa. Eco, Comfort, Sport, Individual, All Terrain, Slippery, Muddy, Loose și Uneven. Să știți că eu am avut o întâlnire cu oamenii ăștia înainte să ajung în China și i-am întrebat dacă mașina asta, dacă tot seamănă cu Land Cruiser, e la fel de capabilă ca Land Cruiser. Și mi-au spus că nu este chiar acolo, dar că va veni la jumătate de preț față de un Land Cruiser. Și apropo de preț, am întrebat pe cineva aici, nu puneți mare bază pe ce zic acum, că nu părea foarte convins, dar mi-a transformat cumva prețul mașinii de aici în euro și ieșea undeva la aproape 50.000 de euro. Ideea este că în România o să ajungă și cu niște taxe. Cam asta ar fi ideea. Da, nu știu, voi ce credeți? Are piață genul ăsta de mașină? E adevărat, nu Iar mă întreb pe stația și o să tot înceapă să mă întreb de acum, că trebuie să plecăm de aici. Voi ce credeți? Are piață mașina asta? Pentru că nu pot să vă spun cum merge în off-road, pentru că nu o să avem program de off-road astăzi.
În schimb, am mers un pic așa și bineînțeles că reacționează bine, pentru că ea reacționează ca o mașină electrică, pentru că asta și este. Propulsia este strict electrică, motorul termic nu este legat mecanic la roți. Are și suspensia destul de confortabilă, e ok, dar v-am spus, am mers doar pe șosea. Doar pe șosea. Da, acum a venit și cineva și îmi lasă ceva pe banchetă acolo. Practic, oamenii ne asistă cu mașinile astea și nu prea ne lasă să facem ce suntem noi obișnuiți să facem la lansările din Europa. De exemplu, acum mi-au dat o cutie și ceva de îmbrăcat. Nu știu de ce. Nu știu de ce au pus punga aia acolo, arată oribil. Aici, ce mai avem? Ia. Un torpedo mai mic pe lângă un torpedo mai mare. Și, apropo, prima oară când am apăsat pe butonul ăsta, n-am ce scrie pe panoul ăsta și am zis că l-am stricat. Dar fiți atenți, ăsta este pentru fragrance, adică ai și parfum aici. În fine, cam asta este mașina. Cum vi se pare?